În seara aceasta, pentru că, așa cum am amintit fratele Doru, este majoritatea creștinătății se urmează această sărbătoare referitoare la botezul Domnului. Este adevărat, avem două figuri centrale, nu-i așa? Ioan Botezătorul și Domnul Iisus Hristos. M-am gândit în sinea mea la omul acesta, la Ioan. Este omul din Scriptură despre care probabil că se vorbește cel mai puțin, nu-i așa? Dacă probabil aș fi să vă întreb în această seară, când ați auzit ultima predică referitoare la persoana lui, probabil că mulți dintre dumneavoastră nu o să vă aduceți aminte. De obicei, predicatorii ne vorbesc mult despre oameni ca, deci, exceptând pe Domnul Iisus Hristos, figura centrală, ne vorbim mult dintre oameni despre Moise, nu-i așa? Vorbim despre Avram, părintele credinței, vorbim despre Isaia, ca proroc, din Noul Testament avem figuri centrale ca Petru, ca Apostolul Pavel. Și oamenii aceștia ai Bibliei sunt deseori citați. Venind încoace, m-am gândit Ioan Botezătorul. Este omul despre care probabil Biblia vorbește cel mai puțin. Viața lui, nașterea lui, activitatea lui se rezumă în câteva versete. Totuși, nu trebuie să uităm un lucru. Domnul Iisus Hristos spunea la un moment dat că în Matei, capitolul 11, versetul 11, spunea Domnul Iisus că adevărat vă spun că dintre cei născuți din femei, așa este, nu este și nu s-a născut nimeni mai mare ca Ioan Botezătorul. Nici Moise. Să fie Moise mai mic ca Ioan Botezătorul. Omul care a fost folosit de Dumnezeu să scoată evreii din Egipt. Și prin care Dumnezeu a vorbit și a transmis mesajul poporului evreu din vremea aceea. Să fie Moise mai mic ca Ioan Botezătorul. Biblia o spune, Domnul Iisus Hristos o spune. Să fie oameni ca Daniel, ca Ilie, ca Pavel, ca Petru, mai mici ca Ioan Botezătorul. Da. Dar ce are omul acesta așa de special în viața lui? Ce a avut el așa de special? Aș vrea să vedem în câteva cuvinte în această seară. Să facem un portret al acestui om care a fost ridicat de Dumnezeu și folosit de Dumnezeu pentru o scurtă perioadă de timp, dar care, vreau să vă spun, a marcat istoria. Numele lui Ioan, în traducere evrească, însemnează Dumnezeu este plin de har. Asta înseamnă. Dumnezeu este plin de har. Când l-a trimis Dumnezeu pe Ioan, de fapt Dumnezeu a spus, eu sunt plin de har. Și vreau să răspund la omenirea. El este premergătorul Domnului Iisus. Versetul 6, care a fost citit, spune, a venit un om trimis de Dumnezeu. A venit un om trimis de Dumnezeu. Vreau să vă spun că noi putem să înțelegem un lucru foarte important cu privire la trimitere. Avem astăzi foarte mulți oameni care spun, am fost trimis de Dumnezeu. Cunosc foarte mulți oameni care au venit în Belgia și în alte țări și spun, pe mine Dumnezeu m-a trimis aici. Și eu am venit aici cu un scop. Și probabil că avem de multe ori de a face cu oameni care nu vor ezita la nicio secundă să scoată din bagajele lor tot felul de documente, dacă vreți. Școlarizări, diplome, studii. Domnule, sunt un om pregătit, Dumnezeu m-a pregătit pentru asta. Vreau să vă spun că când a venit Ioan, n-a avut nimic. N-a avut nimic. A venit din pustie și a început să propovădească. Și probabil că mulți s-au întrebat în vremea aceea, Domnule, cine e ăsta? De unde vine? Și probabil că nimeni nu știa de unde vine, că aproape toată tinerețea lui el a trăit în pustie. Așa spune Scriptura. Dar despre el mărturisește Dumnezeu și spune, a venit un om trimis de Dumnezeu. Haideți să vedem în această seară ce ne învață persoana acestui om. Ce putem să alegem noi și să culegem din viața lui și să folosim ca principii de viață pentru noi. În primul rând, omul acesta ne învață pe noi un principiu al evaluărilor. Să știm să evaluăm bine ceea ce ne înconjoară pe noi. Și în primul rând, vreau să ne oprim puțin să înțelegem ce însemnează să evaluăm corect pe alții. Și ne uităm la viața lui Ioan Botezătorul și noi învățăm cum să evaluăm pe alții. Uitați ce spune Cuvântul lui Dumnezeu că evreii
când Ioan a început să boteze, au trimis la el nu preoții și nu cărturari, ci poporul. Spune Scriptura că iudeii au trimis pe niște preoți și cărturari și leviți la Ioan Botezătorul să-l întrebe: tu cine ești? Și cuvântul Domnului spune că Ioan a mărturisit și n-a tăgăduit că nu este el Hristosul. Așa este. Dar cine l-a întrebat pe el dacă e Hristosul? Pentru că ei au venit la el și l-au întrebat: tu cine ești? Iar el a mărturisit și n-a tăgăduit că nu sunt eu Hristosul. Știți de ce? Cuvântul Domnului spune în Evanghelia după Matei că în vremea aceea când el a început să facă lucrarea, unii dintre iudei au urmărit activitatea lui și s-au gândit. Spune Scriptura, se gândeau în inima lor. Așa este. Se gândeau în inima lor. Nu cumva este acesta Hristosul? Am stat și m-am gândit puțin: Domnule, dar ce au văzut ei deosebit la el? Pentru că n-am găsit scris în Scriptură că Ioan ar fi vindecat pe cineva. Ioan Botezătorul să învieze pe mort. Ioan Botezătorul să ierte pe cineva de păcate, să-i spună: eu te spăl, te iert de păcatele tale. Ați găsit dumneavoastră așa ceva? Dar totuși a fost ceva în viața lui Ioan Botezătorul care a ridicat în mintea oamenilor din vremea aceea întrebarea: Domnule, nu cumva este acesta Hristosul? Ia haideți să-l întrebăm. Și au trimis niște preoți la el să-l întrebe. Și el, când au venit la el, a zis: nu sunt eu Hristosul. Dar acum, întrebarea care se ridică pentru noi este: ce anume au văzut ei deosebit la Ioan Botezătorul, încât să spună despre el: nu cumva este el Hristosul? Și acesta este principiul care vrem să-l învățăm în seara aceasta, să știm să evaluăm pe alții. Să evaluăm pe cel din fața noastră. Pentru că oamenii din vremea aceea au văzut ceva în el și s-au înșelat. Știți ce au văzut în primul rând? Matei, capitolul 3, versetul 4, spune despre el că când a venit Ioan, el a venit îmbrăcat într-un mod diferit. Așa este. A avut o îmbrăcăminte diferită pentru epoca aceea, pentru vremea aceea. Matei 3, 4 spune că Ioan, când a venit, el era îmbrăcat cu haină, o manta, ceva, din păr de cămilă, și era, la brâu avea un brâu de curea. Aceasta era îmbrăcămintea lui. Raportându-ne la cei din vremea aceea despre care Domnul Iisus Hristos spunea, la un moment dat în pilda bogatului, spune că era un bogat care în fiecare zi era îmbrăcat în porfiră și în subțire, nu? Oamenii din vremea aceea aveau un anumit model vestimentar. Ori când a apărut Ioan pe scenă, ei s-au uitat la el și arăta ca un om sălbatic, nu-i așa? Că nu poți, în vremea aceea, totuși nu era civilizația de astăzi, dar nu umblau oamenii în vremea aceea ca un om venit din peșteră, nu-i așa? S-au uitat la îmbrăcămintea lui și a spus: Domnule, omul ăsta are ceva deosebit, ăsta nu e ca noi. Noi înțelegem că nu are o condiție socială prea înaltă. Dar nu e el atât de sărac să nu se găsească în piață sau la magazine de mâna a doua o haină ca a noastră. L-au văzut îmbrăcat în felul în care era și deja în mintea lor a văzut: omul acesta e diferit de noi. Vreau să vă spun, învățăm principiul să evaluăm corect pe cel din fața noastră. Vreau să vă spun, astăzi putem să asistăm de multe ori la o înșelătorie de genul acesta. Să vezi pe cineva, probabil că și dumneavoastră ați văzut, am văzut în România odată pe stradă 3 oameni dintr-o sectă anume, erau îmbrăcați din cap și până în picioare în haine albe. Și mergeau prin mijlocul mașinilor și tramvailor și troleibuzelor. Și vreau să vă spun că se vedea de la o distanță de 2 km că ei nu sunt ca noi. Pentru că noi eram diferiți și în momentul acela toți oamenii întorceau privirea după ei. Și orice om avea impresia în momentul acela: Domnule, nu știu cine sunt, nu știu de unde vin, nu știu din ce sectă fac parte, dar ăștia trebuie să fie oameni care se ocupă cu divinitatea. Și într-un fel aveau dreptate, nu-i așa? Există un respect anume față de omul care este îmbrăcat. Noi venim, majoritatea dintre noi suntem veniți din România, din tinerețe, am cunoscut calea aceasta, dar înainte eram în biserică ortodoxă și știm respectul care oamenii îl au față de un preot, în cea mai mare măsură datorită vestimentației, nu-i așa?
suntem tentați întotdeauna când vedem astfel de oameni să oferim, să